Frumoși mei pești, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna februarie. Înainte să trecem la treabă, vreau să fac așa un soi de mantră, pentru că am făcut-o la toate zodiile, o voi spune și la voi. Am o frază pe care vreau să o transmit în felul următor, fie ca aceste mesaje să ajungă la cât mai multe persoane care au nevoie să le audă, să facă ce cred mai bine cu ele. Așadar, începem să vedem care sunt primele mesaje pentru voi pentru luna februarie. Mesaje bonus. Avem forță, primul mesaj, frumos. Avem respect și avem relax. Ok. Echilibru la capătul cărților. Foarte interesant. Îmi vin două variante. Simt aici că vrea să... Bine, ca întotdeauna eu dau mai multe variante, însă există două variante foarte diferite, aș spune. Nu. Una este nu mai depune eforturi atât de mari încât să cauți să fii respectat sau să-ți impui respectul sau, mă rog, ceva de genul. Relaxează-te un pic. E ca și cum, doamne, nu mai depune atât de multe eforturi. Fii un pic mai relaxat pentru că e mai, hai să spunem, e mai echilibrat așa, da? Cu cât mai mult încercăm să fim prietenoși, cu cât mai mult încercăm să fim cei care mențin ordinea într-un haos în jurul nostru, da? Sau cei care încearcă să-și mențină calmul în momentul unui haos și încercăm să fim foarte împăciuitori, respectuoși, prietenoși, nu știu, așa săritori și așa mai departe. Atunci, de ce nu lumea noastră interioară se dezechilibrează? Pentru că noi încercăm să facem lucruri bune, însă majoritatea timpului se întorc către noi lucruri nu neapărat atât de bune pe cât le facem noi, da? Și aici spune mai calm down, dragă pește. Da. Important e ca tu să fii, trebuie să înveți să fii echilibrat. Nu poți să ai exces. Exces de bunătate, exces de empatie, exces de respect, exces de prietenie, exces de puncte, da? Nu poți aici. Se spune tai cu minte. Mai departe, a doua variantă este atenție la cei care produc, hai să spunem așa, aveți puterea să produceți foarte mult haos în jurul vostru, unde, hai să spunem, după ce ai produs haosul, devii, hai să spunem așa, o persoană așezată cu picioarele pe pământ, poate conștientizezi de ce ai făcut în jurul tău, da? Că ai produs acel haos, însă după aia cumva așa dormi în papuci, adică nu se schimbă forma în care faci lucrurile și le tot, nu am repetiție, însă nu am nevoie de repetiție ca să-mi dau seama că aici se poate întâmpla acest lucru, pentru că aici avem o roată în jurul acestei persoane. E ca și cum în momentul în care eu am puterea să produc un haos, avem aici puterea, forța, da? Am puterea să produc un dezastru în jurul meu, după aia eu îmi dau seama sau nu-mi dau seama, mă comport normal, adică e ca și cum sunt respectuos, sunt prietenos, sunt așa, dar nu-mi dau seama, nu conștientizez haosul pe care l-am produs și după aia dorm pe mine, că nu-mi dau seama, da? Aici vorba despre, wake up, mira, pardon, deja încep să vorbesc de limbi străine, dați-vă seama
când încep pentru că se simte, dragii mei, când situația este periculoasă. De ce spun periculoasă? Pentru că aici, în această poză cu echilibrul, avem o persoană care încearcă să meargă pe sârmă, menținându-și echilibru, să nu cadă în această apă unde avem rechini. Așadar, situația este una periculoasă, e ca și cum întinzi coarda prea mult câteodată și se vede lucrul ăsta. Că tu alegi să nu vezi, asta este altceva. Însă, un pic de respect față de tine, față de viață, față de cei în jurul căruia produci acest haos, trezește-te, pentru că e un tărâm periculos, aș spune, sau nu este, hai să zicem așa, nu e corect, domne, nu e corect să nu vedem ce comportamente avem, nu e corect față de ceilalți. Mai departe. Asul de monede. Zice un mesaj interesant acest as de monede, zice, wow, ce oportunitate de abundență. Nu vorbim doar despre abundență financiară. Asul de monede, într-adevăr, poate arăta un proiect care începe să funcționeze bine sau este o bună perioadă în care să implementezi un nou proiect. Putem să vorbim despre o relație serioasă. Asul de bute este asul construcției, da? Un nou început care poate o nouă oportunitate, că de-aia vorbim despre oportunități cu așii, o nouă oportunitate, un nou început cu picioarele pe pământ, constructibil, nu mi-a sunat în românește. În fine, nu mi iese acum, nu, constructibil nu cred că are legătură, pardon, nu cred că e corect gramatical, însă mă înțelegeți, da? O nouă construcție, o nouă bază. Însă aici, ținând cont de faptul că avem două variante, una pe plus și una pe minus în ceea ce privește unii dintre voi, în ceea ce îi privește pe unii dintre voi, aici putem să vorbim despre faptul că ai toate șansele să remediezi sau să se remedieze dacă atitudinea ta va fi schimbată. Dacă unii dintre voi vă relaxați și nu mai încercați să fiți atât de, hai să zicem, buni și de împăciuitori și așa mai departe și schimbați și voi un pic ceva la voi în viața voastră, aici vedem oportunități solide, structurate, constructibile, insist pe cuvântul ăsta pentru că nu vine altul, noi oportunități foarte pozitive, deci totul este de bine. Iar pentru cei care trebuie să se trezească la realitate că produc dezastre în viața lor și a celorlalți, aici vorba despre ok, în momentul în care îți dai seama cât de mult ai întins coarda și remediezi, totul devine în sfârșit, da? Vorbim despre lucruri pozitive și la voi. Atunci se vor vedea rezultate. Regele de monede, deci aici se insistă pe monede, dragii mei. Adevăratul succes nu este doar despre bani, ci și despre fericire. Poate unii dintre voi, aici vorbim despre faptul că ați alergat, de ce nu? Ați făcut eforturi foarte mari să vă puneți pe picioare din punct de vedere material, să deveniți independenți financiar în cazul în care nu erați. Acum e cazul să te relaxezi un pic, să-ți relaxezi un pic mușchii, indiferent cât de mult efort ai depus din punct de vedere material. Viața mai este și despre fericire și despre emoțional, dragă pește. Ideea este că acum e ca și cum ți se spune că trebuie să te concentrezi și pe partea emoțională, nu doar pe partea de a face bani. Respectul nu ți-l dă doar poziția socială, dacă e doar despre asta în ultima perioadă în viața ta. Regele de monede este partenerul perfect, dacă vrei. De ce întruchipează pentru mine cel puțin acest rege de monede
partenerul perfect, pentru că este partenerul care oferă stabilitate, siguranță, mă refer la stabilitate emoțională, siguranță emoțională, da, nu materială. Ce înseamnă stabilitate emoțională? Este persoana care te ascultă când, da, nu doar te lasă să plângi pe umărul ei și atât, te ascultă, îți respectă durerea și așa mai departe. E un soi de întruchipare a voastră. Unii dintre voi trebuie să învățați acest aspect al bunului partener. Al bunului partener cu adevărat, nu aceluia care exagerează prin a fi iertător, împăciuitor, respectuos, indiferent de cum este tratat. Nu despre acela. Ăla nu e un bun partener, atenție, da? Ăla este o liană care se agață de celălalt și îl sufocă. Un bun partener este acela care știe să se respecte pe el, pe celălalt, să-l asculte, să se facă ascultat dacă nu este. Este acela care oferă, am zis, sprijin emoțional, sprijin palpabil. Vine și pune umărul și te ajută să te ridici, te ajută să muncești cu tine, te ajută să, nu știu, îți oferă, te simți lângă această persoană. Fiecare dintre noi ne-am simțit fără nicio frică în relație. Indiferent că avem sau nu bani, ne simțim siguri lângă persoana respectivă și nu spuneți că nu există persoane de genul ăsta. Că există. Acum, există în momentul în care știi să alegi. Soțul meu e o persoană de genul ăsta. Dar la noi e o altă poveste, pentru că noi ne-am ales de mici copii și am știut să ne construim împreună. Și relația și unul pe celălalt. Acum, dacă voi aveți 45, 50 sau mai mulți de ani și încercați să căutați pe cineva cu aceste calități, cu siguranță este complicat să-l găsiți atâta timp cât voi nu îndepliniți aceste cerințe. Eu nu pot să spun că eu nu pot să propovăduiesc, cum vă dau mereu exemple din viața mea, imaginea soțului meu că el este un rege de monede și mă simt în siguranță din toate punctele de vedere lângă el. Nu doar el e așa, și eu sunt așa. E un moment în care el are o problemă, eu sunt acolo. Îl susțin moral, emoțional, psihic, fizic, cum vreți voi, da? Același lucru face și el. De-aia spun că nu, în spiritualitate se spune, nu atragi ceea ce vrei, atragi ceea ce ești. Ce fel de relație vrei să ai? Ca să ai ceea ce vrei, trebuie să fii tu cine propovăduiești că vrei să intre în viața ta. Despre asta e vorba. Așadar, trebuie să învățați cu adevărat să fiți realmente o persoană împământată, corectă, pentru că așa e regele de monede, da? Realistă, care se respectă, care îi respectă pe ceilalți. Nu niciun fel de... Trebuie să ne autoeducăm în așa fel încât să nu existe niciun fel de incoerență în noi. Nici să fim pe extrema respectăm, iubim, vai, toate, trebuie să fie o persoană minunată, nu, dom'le, trebuie să fie om, da? Dar nici celălalt extrem în care să produc haos în jurul meu și după aia să dorm pe ureche și să nu-mi dau seama că am întins coarda. Deci, aici e vorba despre unii dintre voi cărora vi se spune că trebuie să învățați să fiți o persoană pe bune, fără niciun fel de dus dintr-o extremă în alta. Și avem cavalerul de bâte. Uneori trebuie să fii dispus să încalci puțin regulile. Ei bine, pentru cei din prima variantă în care am zis că voi vă străduiți aici cu foc și spor să fiți
cei mai respectuoși, cei mai împăciuitori și cei mai așa ce am zis, cei mai buni, să puneți mâna să vă relaxați și să nu mai alergați să faceți aceste lucruri în exces, să fiți oameni cu picioarele pe pământ, respectabili și respectuoși, dar să știți și să impuneți respect, să dați voi dovadă de stabilitate și de coerență, da? Și în legătură cu relaxarea asta în care vi se spune relaxează-te, că dacă încalci regulile, propriile tale reguli pe care le-ai respectat până acum, da? Că trebuie să fii o persoană minunată ca să-ți meargă bine în această viață, ia vezi. Mai gândește puțin. Dacă ai fost o persoană atât de minunată până acum, cât de bine ți-a mers în viață? Ai primit înapoi feedback-ul, același feedback? Nu cred. În fine. Învață să încalci, da? Uneori trebuie să fii dispus să încalci anumite reguli sau puține. Să încalci puțin regulile. Așa că relaxează-te, nu o să moară nimeni dacă tu nu ești amabil într-o zi, nu o să moară nimeni dacă tu nu te chinui să-i respecti atât de mult pe toți, nu o să moară nimeni în jurul tău dacă nu ești tu cel care rezolvă toate lucrurile. Nu, relaxează-te un pic, încalcă regulile, încalcă-ți propriile reguli. Iar pentru cei din a doua variantă care nu vă dați seama cât întindeți coarda, aici este vorba despre dacă voi învățați într-adevăr să vă împământați și să vă observați, să nu mai dormiți în papuci când vedeți că întindeți coarda. Aici e vorba despre ok. Poate că uneori ar trebui să fii dispus să vezi cât de multe reguli încalci tu. Pentru că aici nu putem să ne dăm seama că nu suntem corecți decât dacă nu vrem să ne dăm seama. Așa că nu mai dormi, wake up și încearcă să îți dai seama cât de multe reguli conductuale, nu știu dacă e corect din nou, încalci față de ceilalți. La capătul cărților avem steaua care spune, crede că vindecarea se va produce. Mai ca și cum se spune, crede că vei putea să rezolvi această situație fără niciun fel de mari eforturi. Aici nu se cer mari eforturi, se cere doar efortul de a ne auto-observa când mergem în extreme, când suntem mult prea buni și când suntem dezastruoși și nu vrem să vedem că nu așa funcționează de fapt viața, dacă vreți. Da. Totul trebuie să fie în echilibru. Dacă eu respect, trebuie să primesc respect. Dacă eu sunt împăciuitoare, trebuie celălalt să fie împăciuitor cu mine. Adică aici e vorba despre un echilibru. În momentul în care nu există echilibru și nu văd, sau dacă în cealaltă extremă, da? Eu văd că produc haos, dezastre în jurul meu, în orice tip de relații, sunt un val vârtej aici, da? Sunt un val vârtej aici, se vede. În momentul în care eu văd că în jurul meu nu fac decât să creez aceste situații, nu-mi rămâne altceva decât să, nu știu, mă duc așa în vârf de munte și trăiesc singur cu liliecii, că nu am ce să caut printre oameni, într-un fel sau altul, aș spune, da? Da, fiecare înțelege ce vrea din ceea ce spun. Ok, au sărit exact 3 cărți, le vom lua, știți că eu încerc să le ascult atunci când ele încearcă să vorbească cu mine și spune așa, deschideți mintea, primul mesaj, da? Atrageți sufletul geamăn sau sufletul pereche și avem izolare. Da, dragii mei, eu ce să zic, eu nu umblu la cărțile astea, ele vor să ne vorbească într-un fel anume, lasă-ți prietenii să te ajute. La capătul cărților.
Pentru cei care aveți o relație, nu aș spune că aici este vorba despre o relație dezastruoasă, mamă, poate fi. Pe alocuri unul dintre cei doi, eu nu am de unde să știu dacă ești tu sau dacă este celălalt, unul dintre cei doi, pe o parte din prima variantă în care am spus-o până acum, unul dintre voi doi este mult prea împăciuitor și chiar dacă e să aibă probleme în relație, rezistă ca un erou aici, da, cumva. Și vouă vi se cere, hai să spunem așa, un soi de izolare, vine să spun, cu voi înșivă, ca să ce? Ca să învățați să... Nu neapărat să încălcați regulile, cum spune acest cavaler de bâte. Cavalerul de bâte, cavalerul înseamnă acțiune, indiferent ce cărei suite îi aparține, cavalerul înseamnă acțiune. Când vorbim despre cavalerul de bâte, într-adevăr vorbim despre acel cavaler mai egoist care acționează să ia atitudine într-un fel sau altul. Ăsta e vulcanic așa, da? Când a fost ultima oară când te-ai enervat? Că poate te enervezi doar pe dinăuntru și faci implozie câteodată. Da? Aici ca și cum exteriorizează-te și tu, dar pentru asta ai nevoie să te izolezi ca să captezi mesajul acestei vieți și să spună, băi, cât mai vrei tu să trăiești aici, hai să spunem așa, într-un neînțeles lângă partenerul de viață și să nu înveți să pui niște limite. Cavalerul de bâte pune limite, domne, ăla nu stă la infinit într-o relație stresantă, de exemplu, da? Sau haotică. Vorbim aici despre, ok, dacă vă doriți relația asta în continuare, avem as de monede, avem rege de monede, poate fi. Ideea este că tu ești într-un fel sau altul. De ce ești conștient în această relație? Pentru că aici, cum am spus mai devreme, regele de monede vorbește foarte mult despre bani, asul de monede vorbește despre bani sau despre o certă stabilitate financiară. Pentru că aici, dacă ceea ce te ține lângă această persoană este partea financiară sau tu ești cel care aleargă doar după bani, vorbim aici despre acest haos în care hai să stau o leacă cu mine, cum zic eu câteodată, hai să stau puțin cu mine și să văd ce mă ține în această relație, ca să zic așa, da? Da, trebuie să fiu deschis la minte. Mă duc și mă consult și cu prietenii buni, dacă am prieteni buni, sinceri, atenție, nu de aia care îți bagă rahaduri în cap, că asta e o altă poveste. Da? Pentru că există posibilitatea aici, într-adevăr, să vă puneți relația pe picioare, însă aici e vorba despre, într-o relație suntem doi, nu voi obosi niciodată să spun acest lucru, în momentul în care ambii parteneri își doresc același lucru, vor face eforturi, domne. Vor face eforturi, bineînțeles, prin diferite forme, nici nu contează că este terapie individuală, că e terapie de cuplu, că, nu știu, interesul îl avem și vom încerca să facem, să punem relația pe picioare, pentru că simțim pericolul și putem să pierdem această relație și nu vrem niciunul dintre noi. Atunci, bineînțeles că vom putea face lucrurile astea, însă nu le vom putea face dacă dormim în papuci, nu ne dăm seama cât de mult dezastru și dezechilibru aducem în relație, nu ne dăm seama sau ne dăm seama, dar nu vrem să ne dăm seama, deci aici deja este mult prea, hai să zicem, intrăm în prea multe detalii și nu vreau. Cam asta este ideea. Cei care aveți o relație, deschideți-vă mintea și priviți-vă relația, ce vă ține în această relație lângă acest partener. De ce se întâmplă anumite, hai să le numim dezastre, dezechilibre, haosuri în viața voastră de cuplu? De ce? Nu vă respectați?
Aveți interese economice doar? Vă simțiți doar stabil sau în siguranță din punct de vedere material mai mult decât emoțional lângă persoana asta? Întrebați-vă toate lucrurile astea. Eu nu pot să merg mai adânc de atât. Pentru cei singuri. Unii dintre voi, aici avem mesajul atrageți sufletul pereche. Unii dintre voi aveți șansa să întâlniți pe cineva în această perioadă sau începând cu această jumătate de lună încolo. O relație, poate fi o persoană cu care să ajungeți să construiți o relație, însă aici e vorba despre cât ești tu de deschis din punct de vedere mental sau cât ești dispus să te deschizi, să te privești pe tine, pentru că întotdeauna este despre noi. Ne este foarte greu să rumegăm acest mesaj, însă întotdeauna este despre noi. Într-o relație niciodată nu vei fi respectat indiferent cât de mult vei face dacă nu te respecti pe tine. În momentul în care dai prea mult într-o relație este foarte clar, insist, când nu există feedback. În momentul în care nu există feedback este foarte clar că tu nu trebuie să mai faci același lucru, tu trebuie să tai macaroana acelor exagerări pe care le faci în acea relație față de acel partener, să te retragi și să te observi și să dai. Eu mereu spun că într-o relație se intră cu sinceritate. Nu se intră cu excese, nu se intră cu mamă, eu o să-ți spun cea mai frumoasă poveste despre mine, pentru că aia nu este reală. Nu se intră cu vise și speranțe și Christian Grey și Anastasia și alte prostii pe care le vedem pe la televizor. Nu se intră așa, doar se intră conștient. Știu că nu va fi ușor, asta e conștiința unei persoane sănătoase la cap când intră într-o relație, da? Știu că toate relațiile mele anterioare poate au fost un dezastru pentru că eu am dat mai mult decât merita persoana respectivă, însă acum mă relaxez, da? Sunt hotărât să caut o persoană cu care să pot avea o viitoare relație, să construim împreună, pentru că de-aia vorbim despre construcție. Persoana asta trebuie să aibă la pachet următoarele ca să aibă la pachet următoarele, nu știu, bifări pe care le ai tu pe o hârtie. Nu uita ce am zis mai devreme. Când tu le vei avea, atunci vei găsi acea persoană, da? Să fie o persoană, cum am zis, sigură, independentă, care vrea o relație la fel de serioasă, care dă dovadă că construiește, respectuoasă și așa mai departe, da? Care nu se gândește, domne, doar la bani. Trebuie să avem acel echilibru, da? Însă să fie și o persoană vitală, pentru că aici avea un cavaler de bâte. Nu putem să ne dorim doar să fie o persoană independentă, nu știu, matură, da, matură și sigură pe ea. Ok. Și cu restul vieții ce faci? Pentru că ăsta te plictisește, că e atât de cum se zice, previzibil, că tu vezi cam care e următorul pas pe care îl faci. Regele de monede e plictisitor la un moment dat. E nevoie de puțin zvâc, e nevoie de puțin foc, e nevoie de puțină vitalitate, da? De flacără, de foc în persoana asta. E nevoie de foc în viața noastră, dragii mei, nu putem să trăim doar din punct de vedere al stabilității. Vai, avem 5 milioane de case, nu una, 5 milioane, avem copii, sunt extrem de înstăriți, suntem toți bine, suntem sănătoși, chipurile, suntem, nu știu, minunat totul din punct de vedere material.
Dar ce să vezi, Doamne? Aoleu, ce ai plictiseală, aoleu, nu se întâmplă nimic în viața noastră, nu se întâmplă să mă trezesc și eu cu chef de a zice, wow, ce frumos se vede soarele azi. Wow, astăzi avem planuri să facem, nu știu, să mergem la cinema, noi doi și atât. Nu, stăm așa, ne uităm unul la altul, mai vedem un Netflix ceva, mai facem un cozonac, un pandișpan, cam asta e relația cu materialul, da? Nu e nimic emoționant. Și aici e, mă trezesc, nu mai dorm, îmi deschid mintea, încerc să văd altfel lucrurile, să mă reconstruiesc pe mine altfel. Pentru cei singuri știu, dragii mei, că poate vă obosesc aici cu toate aceste mesaje care le descriu așa. Poate pentru unii dintre voi nu înțelegeți nimic, însă, îmi pare rău dacă nu înțelegeți nimic. Pentru că n-am cum să-mi atrag sufletul geamăn sau pereche sau cum vreți voi să-l numiți, până când eu nu sunt ceea ce îmi doresc să trăiesc. Așa că, întâi, mai stați o perioadă singuri și auto-reflectați, autocunoașteți-vă cu adevărat. Stați de vorbă cu prietenii voștri și întrebați, bă, dar voi cum mă vedeți pe mine așa? Uite așa, ca între prieteni, zici și mie, tu cam cum mă vezi pe mine ca și cum, mă refer din punct de vedere al relațiilor. Tu mă vezi pe mine un partener bun, sănătos pentru celălalt. Ia vezi ce-ți spun prietenii despre tine. Întreabă și despre fostele persoane din viața ta. Cum ai ales tu înainte sau cum au fost relațiile tale anterioare, că din punct de vedere, hai să zicem, surprinzător, vei vedea că prietenii tăi îți vor spune o poveste diferită de cea pe care ți-o spui tu. Așadar, haideți să ne deschidem un pic mai mult din punct de vedere mental și să vedem cât de mult mai avem de învățat, îmi vine să spun, în această viață, unii dintre noi, pentru a putea trăi în armonie reală sau realistă, dacă vreți. Da. Avem pe unul sarcină, atenție, să nu rămâneți însărcinați, cine știe, unii dintre voi, dacă nu vă doriți, și avem bogăție. Nu știu dacă se referă neapărat la bogăție materială. Doamne ajută dacă până acum viața voastră din punct de vedere financiar a fost dezastruoasă aici cu cartea forței, da, cu haosul ăsta pe care îl vedem. Cine știe, poate, uite, dintr-o dată cine știe ce acțiune de-a ta, pentru că avem cavalerul de bâte, făcută la momentul potrivit din punct de vedere financiar, fie că e un proiect, fie că e o, nu știu, cine știe ce investiție pe care o faci, să-ți aducă o bună, hai să spunem, sumă de bani, poate fi pentru unii dintre voi. Însă, aici aș spune că e vorba despre ceva stabil, care poate da roade mult mai mari în momentul în care conștientizăm ce trebuie să schimbăm la noi. Avem coroana, succes și orgoliu, cred că sunteți a treia zodie la care iese acest card. Atenție cu urcatul la cap, îmi vine să zic, în cazul în care ajungem să fim mult prea orgolioși, pentru că avem și păunul aici, păunul știm. Aici în Spania păunul se traduce pavoreal și e ca și cum în viața de zi cu zi persoanele arogante sau așa cu nasul pe sus sau așa mai, nu știu, mai tupeiști, într-un fel sau altul sunt numiți pavoreal, da? Ca și cum ești de fapt cu
curcan, o găină care te dai mai mult decât ar trebui. Cam asta e traducerea în Spania, să spunem, sau comparația, să spunem așa. În românește nu știu dacă, sau în România nu știu dacă există această expresie ca și cum că ești prea umflat față de cât ar trebui să fii. Și aici avem orgoliu. Orgoliu din cauza unui succes, indiferent că vorbim despre succesul în relație, nu te transforma într-o persoană cu nasul pe sus, că nu ai de ce. E foarte ok să fii orgolios, să fii mândru de tine într-un mod sănătos. Păi da, merit să am ceea ce am pentru că am muncit. Da, puneți coroana pe cap, e foarte ok. Însă să nu se urce la cap. Despre asta e vorba, da? Atenție la orgoliu și la când vorbim despre exagerare, da? Poți să câștigi aici cine știe ce sumă de bani și să începi să, mamă, să te fălești și să te duci să-ți iei cele mai... Dar haine bine, asta până la urmă fiecare face ce vrea cu banii lui, însă ai grijă că până și ăia care au câștigat 20 de milioane de dolari sau de euro și ăia mulți dintre ei i-au pierdut banii, da? Atenție, atenție mare la orgoliu când e și mai ales în relații, eu întotdeauna spun, orgoliu nu are ce să caute, domne, ori suntem împreună pentru această relație, ori nu suntem și este foarte simplu de tras o concluzie, ori dacă suntem, facem împreună, nu se acceptă o abatere de la a face în relație, nu ai de ce să stai cu nasul pe sus sau orgolios sau mândru în relație și să zici vezi, ți-am zis eu că nu faci sau să stăm și să ne scoatem ochii, nu. Nu, respectul e piatra de temelie într-o relație. Și avem logodnicul, soțul și căsătoria. Pentru unii dintre voi este vorba despre, într-adevăr, despre ceva stabil, despre ceva ce poate aduce, hai să zicem, poate duce la căsătorie pentru cei singuri, dar aici e un proces de făcut, na. Avem copacul care și el ne vorbește despre stabilitate și creștere. Deci, dragii mei, doar cine nu are urechi să audă nu va înțelege nimic din această etalare. Pentru că pentru niciuna dintre cele două variante pe care le-am dat nu există mesaje, hai să le numim negative, sunt mesaje de a face o muncă personală. Poate că unii dintre voi v-ați tot plictisit pe acest canal de, vezi, Doamne, atâta citire psihologică și... Da, na, asta e. De învățat în această viață avem mereu. Nu îți fie frică să cânți. Aici este despre a nu îți fie frică să spui ceea ce simți, ceea ce gândești, însă nu într-atât încât să faci sau să produci haosuri în viața ta. Atenție, da? Pentru cei din a doua variantă. Dă-ți voie să spui părerea ta, cum crezi tu sau cum vezi tu lucrurile, însă să nu existe acea rigiditate de nu, domne, așa este, nu acel orgoliu despre care vorbeam. Riscă-te. Aici riscă-te nu e că, vezi, Doamne, îți cere să depui cine știe ce eforturi riscante, ci pur și simplu riscă-te să, hai să zicem, îndrăznește să faci anumite schimbări ca să vezi cât de mult se schimbă și în viața ta. Energia, circumstanțele, persoanele nu vor mai fi aceleași pe care le vei atrage, deci totul va fi altfel. Vei putea să te simți mândru de tine cu timpul, însă important este să începi, pentru că aici avem două persoane care și-au luat umbrela și au ieșit pe stradă chiar dacă plouă, da? Și avem încrederea, este fructul timpului și al muncii. Mulți dintre noi, când începem să facem schimbări, vrem să vedem că s-au făcut schimbările sau rezultatele încep să se vadă din momentul 2, 3, 5, da? Din secunda 2. Dragii mei, relax,
Relaxați-vă pentru că nu e despre asta. Nu o să vezi niciodată un rezultat într-o singură zi. Niciodată. Până și creierul nostru are nevoie de 21 de zile, asta spune fizica cuantică, pardon. Până și creierul nostru și psihologia și orice alt curent spiritual spune același lucru. Creierul nostru are nevoie de 21 de zile ca să se formeze o sinapsă neuronală. Până când tu nu-ți dai voie 21 de zile să repeți același lucru, nu vei vedea o schimbare. Așadar, ca să-ți recuperezi încrederea în viață, în tine, în oameni, în relații și așa mai departe, ai nevoie de timp, dar ai nevoie aici de a te izola, de a te observa, de a face schimbări în tine în primul rând ca să poți să ai relația pe care ți-o dorești, persoana pe care ți-o dorești, afacerea pe care ți-o dorești și să-ți dai timp să rumegi și să muncești cu tine ca să poți să ajungi tu pe acea poziție pe care o ceri din exterior. Cam asta este ceea ce se vede la voi. La capătul cărților avem trandafirii care vorbesc despre spini. Da, ceva țepos aici. Și ți se spune să-ți împletești coroana pe care o meriți. Tu știi foarte bine cum ai fost până acum, tu ca persoană, cât de mult haos sau nu ai produs în această viață, cât de respectuos sau, da, extremele, cei haotici și cei extrem de respectuoși și de buni și de blânzi. Unde te-ai aflat până acum în viața ta și nu neapărat că trebuie să te pedepsești sau să te autopedepsești pe tine însuți, împletindu-ți o coroană care să te facă de câte ori faci o greșeală să te rănească, să te înțepe, da? Nu neapărat e despre asta, este despre a vedea că acțiunile noastre nu sunt întotdeauna sănătoase, chiar dacă par a fi bune. Sau cei care nu vor să vadă că sunt un haos în viața celorlalți sau că produc haos în viața celorlalți și dorm în papuci, ei știu că sunt și provoacă haos. Că nu vor să vadă, asta e altceva. Însă, bineînțeles că doar noi putem să facem schimbări în interiorul nostru. În exterior nu putem să facem decât după ce în interior cu adevărat s-a produs schimbarea. Nu mai am altceva pentru voi. Insist, cine are urechi să înțeleagă, să audă și să înțeleagă aceste mesaje cu adevărat, probabil că va pune osul la treabă, să zicem, cu el însuși să-și remedieze aceste extreme în care se află. Vă pupăcesc, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ciao!